Salut, sunt Andreea Prunianu și aceasta este ultima lecție din cursul Pregătirea unghiei naturale și vom face pregătirea unghiei naturale în cazul extensiilor cu gel. Rămâneți cu noi până la final pentru că și de data aceasta v-am pregătit o mică surpriză. În cazul extensiilor pe șablon, vom avea nevoie să scurtăm unghia la 0, iar pentru asta voi folosi capătul de freză NEM la turații maxime de 35.000 rotații pe minut. Freza merge pe forward. Cum spuneam, unghia trebuie pilită la 0 în cazul în care facem o extensie pe șablon, iar acest lucru îl putem face în prealabil cu freza electrică. Freza stă ușor înclinată și scurtăm cât ne permite buricul degetului. În continuare, urmează să scurtez restul unghiei folosind pila Long Lasting 100 pe 150. Este foarte important atunci când vrem să montăm șablonul să îndepărtăm colțurile. De asta insist că unghia naturală trebuie scurtată la 0. Astfel, șablonul nostru poate să intre foarte bine sub aceasta. În continuare, vom urma pașii standard. Mătuim placa unghială, fără ca să lăsăm zone lucioase deloc. Pentru asta folosim pila cu partea fină, și anume partea cu scrisul. Nu ne facem griji pentru zona cuticulei, pentru că urmează să o curățăm cu capetele de freză. Îndepărtăm foarte bine praful și trecem mai departe la partea de stilizare a cuticulei. În continuare, împingem cuticula folosind bățul de trandafir. Începem din centru și împingem ușor până în sinusuri, apoi partea opusă și apoi de la stânga la dreapta, ridicând ușor. Pentru a curăța cuticula, voi folosi capul de freză Diamant 152 Flame. Așa cum știți deja, freza trebuie să se rotească între 15 și 20.000 de rotații pe minut, iar prima mișcare va fi de la dreapta la stânga cu freza setată pe forward. Cu freza pe rewind și cu același număr de rotații, curățăm de la stânga spre dreapta. Mai departe, voi tăia cuticula folosind forfecuța Cupio Pro 18. Până aici cred că știm cu toate teoria. Mergem din aproape în aproape, tăiem doar cu vârful forfecuței și încercăm să tăiem cuticula dintr-o singură bucată. A venit și momentul să anunțăm concursul, iar pentru asta trebuie să ne scrii în comentarii, referitor la lecția anterioară, cât la sută din produs trebuie lăsat pe placa unghială atunci când îndepărtăm produsul vechi. Să te abonezi la canalul nostru de YouTube dacă încă nu ai făcut-o și să pornești notificările. Vom anunța câștigătoarea aici în comentarii de astăzi într-o săptămână. Mult succes! Pentru că nu am o piele foarte uscată în zona cuticulei, vom trece direct la șlefuiere și voi folosi capul de freză 616 K din silicon. Capul de silicon merge pe maxim 10.000 de rotații pe minut, pe sensul de rotație forward, și îl folosim doar pe piele, niciodată pe placa unghială. Ultima etapă a pregătirii unghiei naturale este să aplicăm soluțiile de pregătire după cum urmează: Nail Prep și Nail Bonder, iar apoi un gel de bază, cum ar fi Gum Base. Aș vrea să vă atrag atenția și asupra primerului cu acid. Vreau să vă spun că acesta nu se folosește întotdeauna și se folosește doar la persoanele care au o problemă adevărată de aderență.
sau în cazul persoanelor care au hiperhidroză palmară, adică le transpiră mâinile foarte tare. Prima soluție de pregătire este Nail Prep, un dehidrator care se aplică din abundență pe placa unghială, dar și pe piele. Atunci când suprafața plăcii unghiale s-a albit și s-a mătuit, putem trece la următoarea soluție de pregătire. Următoarea soluție de pregătire, Nail Bonder, pe care îl vom aplica în strat subțire și doar pe placa unghială. Ultimul pas este să aplicăm un gel de bază, iar eu voi folosi Gum Base. Îl aplicăm în strat subțire, doar pe placa unghială, fără ca să atingem pielea. Acest gel are nevoie de polimerizare și îl vom polimeriza 2 minute într-o lampă UV sau 1 minut într-o lampă LED. Aceasta a fost ultima lecție din cadrul cursului Pregătirea unghiei naturale. Sper că ați învățat lucruri folositoare și până data viitoare nu uitați să vă abonați canalul nostru de YouTube, să ne lăsați un like, un share dacă v-a plăcut și să porniți notificările. Ne vedem curând într-un nou episod!